Ce faci atunci când ți se oprește mașina brusc și ești pe autostradă? Când te grăbești să ajungi acasă, pentru că sunt niște lucruri care nevoie trebuie să le faci și totuși ți se oprește mașina. Aș vrea să împărtășesc cu tine ce mi s-a întâmplat pe data de 16, într-o vineri. Mergeam spre casă de la Timișoara și mă grăbeam să ajung și pe autostradă, înainte de a intra în Alba Iulia, brusc mi se oprește mașina. Fără niciun semn, de niciunde, mi se oprește mașina. Am încercat să văd care este problema și mi-am dat seama că pompa de motorină din rezervor nu funcționa deloc. Cu câțiva ani în urmă am schimbat această pompă și știam cum decurg lucrurile. Am încercat să fac o resetare, să încerc să o pornesc, forțat că toate lucrurile sunt făcute în China și poate că mai pornesc și așa. Nu pornea deloc, niciun semn de viață. În momentul în care mașina ți se oprește, ai de ales în ce faci. Te stresezi, te mâni, te superi că trebuie să ajungi la timp și nu ai timp de pierdut. Sau pur și simplu zici: Doamne, Tu ești în control. Tu poți să faci mașina aceasta să funcționeze și așa am zis, Doamne, dacă Tu vrei, poți să faci o minune și să faci mașina să pornească. Și m-am rugat lui Dumnezeu ca să o facă să pornească. Dar, dacă este voia Lui. Însă, după ce m-am rugat, am văzut că mașina nu pornește, am zis ok, merg la următorul pas. Haideți să văd care este voia Lui atunci. Am zis: Doamne, de-abia aștept să văd ce planuri ai și cu această experiență. Și m-am rugat să știu ce să fac, am sunat diferite cunoștințe din zonă, l-am sunat până la urmă pe un prieten care m-a ajutat să fac rost de un trailer și acum trebuia să decid unde duc mașina. L-am sunat de asemenea pe pastorul Lucian Cristescu, cu care am legat o relație strânsă și mulțumesc Dumnezeu pentru dânsul. Dânsul m-a pus în legătură cu pastorul local, pastorul Simeon Buciuman. Acesta mi-a găsit pe cineva lângă clădirea Bisericii Adventiste din Alba Iulia. Mi-a găsit o familie unde să pot înopta și de asemenea am înțeles că pastorul Lucian Cristescu a sugerat pastorului Buciuman, Simeon, că pot să prezint ceva în ziua următoare, care era sabat, și să mă pregătesc. Așa că mă tot rugam ce să prezint. Până la urmă, cu ajutorul lui Dumnezeu, am ajuns, am dus mașina cu trailerul lângă clădirea bisericii și cu un prieten, cu un pacient, am reușit să mă duc să fac rost și de pompa de motorină. Am și făcut rost de ea și apoi m-am retras la această familie dragă și am înoptat acolo. În ziua următoare așteptam să văd cum va conduce Dumnezeu. Am mers la adunare și m-am bucurat să cunosc frații de acolo și să revăd pe pastorul Buciuman. Eu l-am mai văzut, dar nu ne-am cunoscut atât de personal. Și dânsul mi-a spus atunci dacă pot să țin prezentarea, predica de la Serviciul Divin, pentru care i-am mulțumit Dumnezeu și l-am rugat în continuare să mă pregătească Dumnezeu. Dar, în timp ce ceilalți erau implicați în școala de sabat, o soră, sora Sanache, poate unii o cunoașteți, m-a luat și m-a invitat să mă duc cu dânsa și cu încă un frate la o familie
și acolo Dumnezeu a făcut minuni. Era un suferind care avea și piciorul amputat și diferite operații multiple, avea și un AVC, atac cerebral vascular pe partea dreaptă, piciorul amputat tot pe partea dreaptă, operații tot pe partea dreaptă. Și cu ajutorul Dumnezeu am reușit să găsesc care era cauza spirituală, un stres enorm care dânsul a avut. L-am ajutat să știe cum să rezolve între dânsul și Dumnezeu și după aceea am putut să lucrez și cu soția dânsului la fel și a fost un timp minunat în care ei s-au bucurat și au mulțumit lui Dumnezeu pentru că le-a întins această mână de speranță și de ajutor cu problemele și stresul pe care dânsii le aveau. După aceea am participat la servicii divin în care am prezentat prezentarea Dumnezeu mi-a pus pe inimă și am mers apoi acasă în familia pastorului și am să îl las aici pe pastorul Simeon să împărtășească dânsul experiența pe care dânsul a avut-o. Într-o ocazie cu totul specială și neașteptată, am avut ocazia să-l cunosc pe fratele Iasmin Balaș într-un sabat la Biserica din Alba Iulia. Am fost de-a dreptul impresionat de mesajul plin de puterea Evangheliei de a chema pe oameni la pocăință și la dependență totală de Dumnezeu. În urma unei prezentări de mai bine de 3 sferturi de oră, mi-am dat seama de nevoia de totală supunere față de voința lui Dumnezeu și de recunoaștere a faptului că îi aparțin cu totul, inclusiv lucrarea mântuirii personale. Aș dori ca să laud pe Dumnezeu că am avut ocazia să ascult un astfel de mesaj din partea fratelui Iasmin. De asemenea, în urma vizitei care a făcut-o în familia noastră, am putut să văd modul în care abordează pacienții în ce privește depistarea și diagnosticarea suferințelor cauzate de coloana vertebrală, de dureri de picioare. Deși nu pot să înțeleg modalitatea pe care o practică, am văzut cum a diagnosticat durerile soției și ea a confirmat apoi că este conform cu ceea ce credea, cu ceea ce simțea și a înțeles că acțiunea în sine este deosebit de benefică, să stabilească cauza pentru care suferă și apoi, bineînțeles, și un tratament corespunzător. De aceea laud pe Dumnezeu pentru cunoașterea deosebită pe care fratele Iasmin o are în Evanghelie, în predicarea ei, în explicarea simplă și plină de efect a învățăturii pocăinței, a întoarcerii la Dumnezeu și mai ales a interesului și a dedicării și a calificării pe care o are în tratarea suferințelor oamenilor. Domnul să fie lăudat! M-am bucurat să aud această experiență a pastorului Buciuman și Dumnezeu să binecuvinteze, să îi dea putere în lucrarea pe care dânsul o face și mulțumesc că Dumnezeu m-a folosit și m-a condus și pe mine și mi-a dat puterea, înțelepciunea și harul lui și a făcut să se oprească mașina direct acolo și știam și știu că Dumnezeu a condus să fiu acolo în această situație neprevăzută. De asemenea, după ce am plecat de la dâns și am ținut prezentarea și după masă la adunare, după aceea am fost la câțiva pacienți și am putut să le întorc privirile către Dumnezeu. Iar după ce a pus soarele,
am mers la mașină împreună cu un mecanic și un conducător de șofer de ambulanță cu experiență vastă și am mers pe drum către mașină să pot să schimb pompa, dar în drum încolo Dumnezeu m-a impresionat că nu trebuie să fac nimic la mașină pentru că ea va porni singură. Și am rămas surprins și am zis, oare Dumnezeu chiar a oprit mașina doar ca să fiu aici? Și i-am spus șoferului de ambulanță acest lucru, am mers înainte și am zis, uite, vreau să conectez înapoi pompa, i-am scos toate furtunele și vineri am încercat să vedem dacă merge, dacă este chiar într-adevăr problemă cu pompa și într-adevăr era. I-am scos furtunele și nu scotea niciun pic de motorină, deci pur și simplu nu funcționa deloc. Și acum, după apus, sâmbătă după apus, am mers, am conectat din nou toate furtunele și am mers să dau cheia, să văd se aude ceva sau nu se aude. Și de data aceasta, mare mi-a fost mirarea când am auzit că pompa funcționează și cum bagă motorină la motor. Și știam că durează cam 5 chei sau câte chei durează ca să scoată aerul de pe tuburile acelea ca să poată porni mașina. Și le-am spus celorlalți, uite, va dura câteva chei și apoi va porni, dar dânsi au insistat ca să scoată bornele de pe baterie și să încerce să reseteze sistemul, că s-ar putea să nu fie pompa. Dar eu deja auzisem că pompa funcționează, însă i-am lăsat să își facă ce am venit să facă și ce le era pe inimă. Am făcut acel lucru, după aceea au trebuit să dau iarăși chei la mașină și am dat și a treia oară mașina a pornit. Deci tot aceeași problemă a fost că era aer pe tuburi, tuburile, acele furtune de la pompă și până a scos aerul n-a pornit mașina, dar după aceea a pornit și am putut să merg acasă și acum, cum vedeți, mașina merge în continuare fără nicio problemă din ziua aceea. Deci Dumnezeu a făcut o minune tocmai ca să mă oprească acolo și să pot să-i slujesc Lui, să depind de El, ca El să-mi dea cuvinte potrivite și să mă duc la diferiți oameni, pacienți și să pot prezenta cuvintele pe care mi le-a dat și celor prezenți la adunare. Așa că Dumnezeu e mare. Lasă-L pe El să fie în control asupra situațiilor prin care treci, nu trebuie să te stresezi și lasă pe Dumnezeu să-ți arate ce El vrea să facă în acea situație. Încrede-te în El și El va lucra. Încredințează soarta în mâna Lui și Dumnezeu nu ne va dezamăgi niciodată. Dumnezeu să te binecuvinteze și să mă ajute și pe mine și pe tine să putem să-i slujim Lui la fiecare pas prin orice se va întâmpla.